Vreau să jucăm, să câștigăm meciul. Nu mi-ar conveni un egal, sincer. Nu. E important să câștigăm meciul de mâine. Ar fi păcat să nu venim cu o victorie după rezultatul cu Rapid. Jucăm acasă, chiar dacă e echipa momentului, chiar dacă e în formă, jucăm acasă, și noi suntem în formă, și noi putem să fim numiți echipa momentului. N-am pierdut niciun meci în acest retur și am avut un comportament, să zicem, bun până acum. Putea să fie foarte bun, dar ce putea să fie e ceva așa, poate nu face parte din ceea ce avem de făcut astăzi sau mâine. Dinamo zic că s-ar bucura, sau ar fi normal ca Florin să ia cele 6 puncte. Credeți că sunt sincer că spun lucrul ăsta? Dacă spun lucrul ăsta, e de apreciat. Noi îl luăm ca o sinceritate din moment ce au declarat lucrurile astea. Există cumva și probleme extrasportive cu unii jucători? A apărut astăzi? Hai, lăsați-mă cu prostiile astea. Nu vă mai luați după... Dar nu avem nicio problemă extrasportivă, pe cuvânt. Adică ne legăm de niște... Am avut... Nici măcar nu trebuia să-l mai întreb pe jucător dacă s-a întâmplat lucrul ăsta. Dar nici vorbă. A fost cu totul și cu totul altceva. Nici nu s-a pus problema de așa ceva. Ei au înțeles. Ei joacă viitorul. Ei joacă istoria Timișoarei aici. În această lună și jumătate cât a mai rămas. Le-am și spus că o să vină multe lucruri din afară care vor încerca să ne destabilizeze. Și știm cum să fac astea. Important e ca noi să rămânem un grup unit, împreună, și noi conducerea tehnică cu ei să fim împreună uniți și să fim toți la unison, adică să știm ce avem de făcut și să nu ne pierdem lucrurile, să nu ne pierdem concentrarea cu alte lucruri care vin din exterior, care asta e, sunt unii care sunt puși numai pe destabilizare și pe băgată răca între jucători sau între conducere și jucători. Nu discutăm de lucruri din astea. A fost puțin frustrant până etapa care a trecut că nu reușeați să profitați de pașii greșiți ai celor de sus. Pierdeau, făceați egal sau făceau și egal, făceau și poli egal. Păi am cam copiat rezultatele lui Dinamo până acum. Să sperăm că de acum se schimbă de la meciul cu Craiova. Da, e o concurență mare. Nu știu dacă a mai fost vreodată așa de disputat campionatul României. Nu mi-aduc aminte să fi fost atâtea echipe angrenate și cu atâtea șanse să câștige titlul. E incredibil așa, adică sunt prea multe care și se câștigă pe linie. Eu mă tot întreb când se va rupe odată sau